Hey guys, uh, îmi pare rău că n-am mai postat de ceva timp și că ups, toate cele, dar da, chiar îmi pare foarte rău, dar da. Acum în, am să mă ce? Nici nu mai știu să fac video așa. Ok, stai. Recapitulăm. Deci, astăzi o să vă arăt toate cadourile primite de la voi și de la alte persoane, dar mai mult de la voi, plus Sara, da, din așa, stați așa, din 8/7/2020 până în aoleu, ok, deci din 8 până în 11. Ok. Da, am destul de cadouri. Ok. Da. Ok, whatever. Na bun. Începem cu Camelia. De la ea am primit acest păr. Da. De la Sara am primit acest costum de baie și acest păr. De la Camelia am primit asta, care e ok. Nu, cel puțin mie nu prea îmi place, dar da, mă rog, e ok. De la Sara am primit pantalonii ăștia care chiar îi vroiam de mult. Cred că asta e tot un cont de la Sara. De cadouri. Nu sunt sigură. Sau de la altcineva. Nu mai știu, nu. Cred că de la Sara. Nu mai știu, mă rog. Sara, dacă e de la tine, spune-mi, te rog. Mersi. Bun, de la Sara am primit acest păr care îl doream de foarte mult timp. Tot de la Sara, de pe alt cont, am primit acest păr, care e fain, îmi place. De la Luna am primit acest păr, care mi-l doream. Acești pantaloni și această bluză. Și am tot setul de la ea. O să mai apară niște bluze din astea în continuare. De la Camelia am primit acești pantaloni care vroiam. De la Mihai acești pantaloni care doream. Deci de la Sara am primit acest animaluț care e cute. Ok. Și acest make-up așa. Am uitat. De la Mihai am primit am zis? Ok, mă rog. Acest păr care îl vroiam de foarte mult timp. De la Sara am primit. Teoretic eu mi-am ales astea, ce vedeți acum, că se un cont de cadouri pentru noi două. Deci da. Am dorit asta cu asta și ăștia și coronița asta care o vroiam de foarte mult timp, dar da. De la Sara am primit asta, că să intrăm undeva, că n-aveam bani, că mai e deșteaptă și nu-și strânge bani, dar mă rog. Bluza asta care e foarte cute, astea de Halloween încă. Ups, ok. De la Luna am primit acest păr și sunt atât de tristă pentru că îmi place părul foarte mult, dar o să vă arăt o mică chestie la el. Și acest păr care îl vroiam extrem de mult. Și ăștia. N-aveam nimic de Halloween. Deci da, cum spuneam. Asta e de la Sara. Dacă ținem, da. Control Sara.
Aici mi-a făcut ea un outfit care o să vi-l arăt imediat cum arată. E foarte fain, cel puțin mie îmi place foarte mult. Astea e de la mine, că eu mi le-am dat. I-am dat și la Sara acest anime set. Cred că ați văzut în videoul sau nu știu. Mă rog, mi-am dat și acești pantaloni. Și acești pantaloni. Și acest ciorapi. De la Sara am mai primit asta, cum spuneam. De la mine eu mi-am dat ăsta pentru că vroiam niște unghii. Și da, iubesc părul ăsta. Tot de la Sara. De la Marian am primit bluza asta. De la Sara am primit bluza asta. De la Marian am primit asta. De la Marian am primit asta. Bă, e fain, dar nu știu dacă o să ajung eu să-l port vreodată, pentru că nu-i stilul meu, într-un fel, să zic așa, dar e fain. Ăștia mi doream de extrem de mult timp. Tot de la Sara. Tot de la Sara am mai primit și bluza asta, care e faină. Eu mi-am dat pantalonii ăștia și bluza asta. Maria mi-a dat bluza asta. Era să zic, nu mai știu cum se numește. Ceva. De la Aria v-am... Aria ups, ok. Locul ăsta, Sara. Mă rog, nu sunt sigură, dar nu contează. Ok. Am primit acești pantaloni de la Sara am primit bluza asta, care când am văzut eram like, o vreau, trebuie să-mi strâng bani. M-a întrebat ea, ce bluză? Eu, o bluză. Ea, zi-mi. Eu, ok. I-am zis, ok, stai așa că vreau să fac ceva. Ok. Și după văd că îmi dă bluză. Da. Și îmi venea să o bat. Bun, de la Maria am primit bluza asta. De la Marian am primit bluza asta, care îmi place. De la Ari am primit asta și asta. Eu am crezut că mi-am cumpărat pantalonii ăștia la un moment dat și eram like, ce mi-am cumpărat pantalonii ăștia? Dar mă rog, ok. Eu mi-am dat bluza asta care îmi place. Really, man? Asta îmi place. Și acești păpuci, vreau să-mi dau niște păpuci și nu prea aveam idei și i-am zărit pe ăștia și eram like, ok. De la Marian am primit bluza asta. Am și uitat de bluza asta. Dacă ți-au auzit ceva, aia a fost eu dându-mi o palmă peste cap. Bun, de la Marian am primit și bluza asta. De la Marian am primit bluza asta. Da. Ok, de la Camelia am primit bluza asta. De la Marian bluza asta, care îmi place. Și de la Maria pantalonii ăștia care merg împreună. Și de la Maria am mai primit și bluza asta. De la Aria am primit bluza asta. De la Marian bluza asta. De la Sara am primit asta. De la Maria am primit bluza asta. Mă grăbesc și este total harcea-parcea. De la Maria am primit părul ăsta care îmi place mult. De la o altă fată, Maria, am primit iar era să zic pantaloni. Hai de viața mea, nu mai sport. Mă lași să mă uit pe contul ei. Vreau să văd. Ok, mă rog. Vreau să văd ce level are, dar mă rog. Deci, crop top-ul ăsta. De la Aria v-am primit acest crop top. De la Sara am primit acest crop top. De la Marian am primit acest crop top. De la Sara am primit acest blush ori face paint, cum doriți să-i spuneți. De la Aria am primit bluza asta cu bluza asta cu bluza asta. De la Sara am primit
basca asta și bluza asta de Crăciun. De la Mariana am primit dansul ăsta și pantalonii ăștia și ăsta. No, părul ăsta așa. De la Alex am primit Animation Set, bluza asta, părul ăsta. De la Sara am primit bluza asta și păpucii ăștia. De la o altă fată Maria am primit pantalonii ăștia. De la Alex am primit bluza asta. Tot uit. Dar mă rog, atât am zis că am și uitat. Și trebuie să zic. Am primit, de la Aria am primit părul ăsta și părul ăsta. De la Sara am primit bluza asta. Hai că nu mai avem multe. De la Alex am primit părul ăsta. Eu mi-am dat haina... rochia asta și bluza asta care o avem acum. Și de la Sara am primit asta. De la Maria am primit asta. Și de la o altă fată, Loredana, Maria am primit asta. Care mi-l doream de mult. Deci, da. Și, da. Mai am puțin și fac level 20. Ceea ce mă bucură foarte mult. Deci am zis că vreau să... Nu. Ok, okay. Deci asta e outfit-ul. Doar că nu l-am sortez cu make-up, cu face paint-ul ăsta, ci cu ăsta. Arată cute. Deci, da. Face și outfit-ul ăsta. Vreau să punem asta. Și cum așa, bun. Și am 6 animation set-uri de când nu ne-am mai văzut. Glamazon. Asta nu prea se potrivește cu îmbrăcămintea asta, pentru că intră în mâna asta. Și asta. Ba nu, 3. Și de excitement. Deci, da. Cam asta a fost videoul. Nu știu cine o să se uite la videoul ăsta, dar dacă te uiți, mă bucur. Mai îmi trebuie 2 inimi și fac 100. Yay! Poate până fac level 20 fac și eu 100 de inimi. Căci nu mai am mult. Din câte vedeți sus. Dar da. Sper că v-a plăcut videoul. Dacă da, nu uitați să dați un like. Iada. Iada gazei. Ok, whatever. Deci, da, cam asta a fost videoul. Și, apropo, mai am bejurile astea. Bun, mă rog, da. Da, ok, cam atât. Bun. Eu am fost Maia și ne vedem data viitoare. Bye!